Astăzi este ziua de cuplu a Raluca și a lui Alex. În timp ce stăteau la coadă și mamele să-i felicite, a fost rândul și doamnei Florii. Doamna Florii i-a urat ce i-o fi urat acolo, iar Raluca i-a spus foarte ferm că v-am văzut că sunteți o doamnă asumată, sper să rămâneți în continuare așa. Eu aș întreba acum la ce s-a referit când a spus că este o doamnă asumată și cum să rămână în continuare, adică la fel de fermă ca Valentin și Gabriela să nu se căsătorească sau la ce, că la altceva. N-am văzut-o pe doamna Flori în niciun fel, nici asumată, nici altfel. Singura discuție care a avut-o în casă a fost referitoare la Valentin și la Gabriela și că era foarte fermă să nu se căsătorească. Am spus că o să devină interesant. Niciodată nu m-au înșelat instinctele, mai ales că foarte mulți ani am fost în branșa aceasta de jurnalism și chestiile de genul le recunosc și cu ochii închiși și doar să le aud și îmi dau seama despre ce e vorba. Așa că stați tari pe poziții că va fi interesant. Nu chiar acum, o să urmeze.